fost un oftat, așa când te-ai așezat? E greu să lucrezi zona asta de leadership sau? Nu, era... Florin dimineața zicea că este elevația asta și de aici, când mă uit, mi se pare obișnuit în training, între oameni acolo. Am înțeles. Aș dori să începem cu faptul că ești un promotor al conceptului de self-leadership. Există, nu știu, o definiție a liderului autentic și înainte să ne spui asta, spune-ne puțin despre conceptul acesta de self-leadership. Hai să o luăm cu baza. Mi se pare că așa, la nivel de timeline de business, ce ne-a arătat pandemia cel mai tare este că dacă înainte părea că poți să ai controlul ca lider sau că poți să știi ce urmează sau ciclurile de business și mai în spate, făceai o fabrică, o țineai 50 de ani sau luai un proiect în care investeai mult CAPEX și lucrurile se întâmplau sau aveai predictibilitate mai lungă și liderii presupuneau că dețin controlul, că știu ce urmează. Odată cu pandemia ne-am dat seama că nici măcar la nivel de asumții. Adică tu crezi, presupui că îți faci planul și bugetarea pe anul viitor și că arată cam așa. Presupunerea asta de... Am o lemă care îmi place foarte tare, că s-au scris mai multe bazme în Excel decât în Word. Știi, în forecasting, în bugetare, în pitching. Și erau multe bazme acolo, așa, de cum se întâmplă lucrurile. Dar înainte de pandemie, mi se pare că credeam pur și simplu mai mult în bazmele alea. După pandemie, cred că autenticitatea vine din faptul că trebuie să recunoști ca lider că e o asumție, că zici că pe aici ar trebui să ne ducem și că treaba aia nu se va întâmpla chiar așa și dacă nu se întâmplă, trebuie să dai înapoi și să păstrezi autenticitatea. Și în tot demersul de proiecție de business, de lucru cu angajații, de felul în care se întâmplă lucrurile, trebuie să ai adică înainte să conduci echipe, înainte să conduci organizații. Noi împărțim toate programele de training pe care le facem în self-leadership, team leadership și organizational leadership. Adică ne uităm întâi la, înainte să vorbești de cum conduci oameni sau cum conduci organizația pe cifre de business, e cum te conduci pe tine emoțional. Ce crezi tu despre presupunerile tale, cum te gestionezi în situații limită, cum te gestionezi la nivel de echilibru, sănătate, interpretările pe care le faci față de situații. Și de aici vine bucata de self-leadership și de autenticitate. Sunt deschiși, nu știu, nu întâlnești oameni cu niște orgolii poate puțin mai mari și nu prea vor să meargă pe partea asta de self-leadership, că se gândesc, băi, sunt aici, mare CEO, nu mă apuc să mă uit la mine, ajută-mă, ok, să vorbesc cu echipa sau lucruri de tipul ăsta. Ba da, dar vor dispărea. Adică, dacă nu începi să conștientizezi ca lider cine ești, cum gândești, care sunt valorile, care sunt pattern-urile în care iei decizii și nu te uiți cu adevărat la felul în care interpretezi situațiile prin care treci, totul e un coping mechanism. Și eu îmi place foarte tare cum ai pus întrebarea, pentru că mie mi s-a dat această etichetă de coachul celor care urăsc coaching. Știi? Deci ăștia, cei mai răi, care nu cred în coaching, care sunt un pic mai tehnici, care nu vor să facă asta, după ce refuză 2-3, lucrează cu Mihai. Și poarta de intrare sunt cifrele de business. ROCE, ROE, EBITDA, cunoștințele, pentru că cei mai mulți coach se duc doar într-o pur zonă emoțională. Și atunci ăștia răi mă validează. După ce discutăm că, uite, așa se face business-ul, ne putem duce și pe self-awareness. Dar nu merge să ajungem acolo și la autenticitate și la self-leadership fără să te recunoască ca profesionist de business. Mergem un pic mai departe și eu rămânem tot în zona asta de învățare. Ești un susținător al ideii că organizațiile care învață sunt cheia viitorului. Bun, am înțeles acest mic obstacol pe care l-au unii legat de a alege să lucreze cu un coach, dar care sunt alte cele mai mari obstacole pe care le vezi în România, acesta în calea atingerii acestui statut de organizație care învață? A crea organizații care învață este și misiunea noastră la Humanistic, una dintre firmele pe care le conduc. Și, în fine, misiunea mea e învățarea, educația, într-un fel, și fac asta în vari forme.
cred că totul pleacă de mai la bază, la educație, știi? De când suntem mici. Și dacă mă uit la media vârstei din sală, felul în care a fost dirijată sau care a fost ghidată educația a fost, nu știu, desenează o casă și acolo facem un pătrat și un triunghi și o casă trebuie să arate așa. Și am fost învățați să răspundem la întrebări cu răspunsul corect. Sau să căutăm o soluție certă. Pe când, nu știu, în UK, dacă faci o mâzgălitură, întrebarea educatorului ar fi și cum este asta o casă? Și la ce te-ai gândit când ai vrut să faci asta? Și aici se antrenează gândirea critică. Gândire critică, care mai târziu este esențială. Am făcut Politehnică, poate și de-aia iarăși am un diferențiator în zona asta, și am făcut Politehnică în franceză, ca să mă chinui un pic mai mult. Telecom, calculatoare. Și aveam dublă diplomă cu IMP Toulouse. Era Institutul Național Politehnic, o școală bună din Toulouse și șocul tuturor românilor care făceau și în România și în Franța era că nu predau mai mult profesorii, dimpotrivă predau mai puțin. Îți dădeau o bibliografie mare și în examen era genul de examen pe care și câțiva profesori de aici îl făceau, cărțile pe masă. Spuneau, ok, trage o rețea de telecom printr-un oraș cu caracteristicile astea. Trebuia să știi și să integrezi teoria într-o formă în care poți să o aplici. Pe când la noi examenele erau, nu știu, pică 3-5 tipuri de probleme și trebuie să înveți la pagina 75 la 105 și cam știi să le rezolvi pe alea 3. Eu mă uit în zona profesională și foarte mulți angajați și chiar și lideri încearcă să găsească o soluție certă, pe când soluțiile certe în viața reală nu există per se. Adică, sigur, când standardizezi un proces, dar nu e despre cum îmi problematizez, cum pun problema. Că primul lucru înainte de găsesc soluție e să pun problema bine. Nu e despre a mă uita ce fel de întrebări îmi pun, cum pun problema, după care cum găsesc soluții în piață, ci e despre validare, validare, validare. Să nu cumva să nu greșesc. Să nu cumva să nu dau răspunsul corect. Și organizațiile care învață la fiecare nivel. Adică, și cum e, acum cu AI, asta este de-a dreptul disruptiv. Am un coleg care mi-a creat în 3 ore tool-uri, site-uri, brand book design pe site-urile alea. Tot ce trebuie să te întrebi este cum pot eu să rezolv problema asta mai deștept. Nu dacă știam ce aveam nevoie deja să știu și cum pot să învăț on the job la fiecare pas să fac ceva. Îți dau un exemplu că mi se pare tâmpit că noi mai trebuie să mai facem cursuri de Excel. Și facem mulți bani din cursuri de Excel. Toată teoria pe Excel este publică și e pe YouTube și mai la Microsoft e gratuită și acum cu AI este și la un prom distanță. Cu toate astea oamenii nu învață singuri, ținuți de mână și sigur că îi ajutăm să învețe, dar noi nu suntem obișnuiți să învățăm, să ne punem problema și cum aș face asta diferit. Nu să fie cert, nu să fie sigur, nu să fie într-o zonă de validare și să ne ducem la fiecare nivel, că asta e organizația care învață, de la cel mai mic contributor într-o echipă dată să-și pună problema și ce e diferit în industria mea. Ce pot să învăț on the job? Ce a apărut nou ca tool? Să treacă de la gândirea asta de am 3 task-uri astăzi, le-am bifat și merg mai departe. Și mie nu mi-a zis nimeni că trebuia să fac diferit. Ok, vorbim de un mediu în care să fie motivați să rezolve altfel lucrurile, nu doar să se limiteze la un task, 2, 3, 4. Da. Nu crezi cumva că poate problema asta cu educația, având în vedere că avem foarte multe grupuri internaționale care vin aici în România și au corporații vin cu mod de organizare din străinătate. Nu ajută asta și nu ne formează și pe noi și mai e o problemă de mare educația? Nu în toate ariile. Adică România are foarte multe reprezentanțe locale care sunt din zona asta de share service și BPO, unde gândita a fost făcută afară. Adică cineva, un gânditor, a descris un proces și tu ești doar un soi de copy-paste monkey care ia dintr-o parte și pune în alta pe o procedură fixă dată. Și asta este, știi, eu obișnuiam să zic, ca să încurajez, dar o să fiu mai franc, că aici sunt mulți profesioniști în sală, și cred eu că ceva mai tehnici decât piața, că
AI-ul adică nu vom fi înlocuiți de AI, ci de oameni care folosesc AI-ul, dar cei care fac chestii repetitive vor fi înlocuiți de roboței care fac workflow-uri de AI. Adică dacă nu poți să te pui în the loop și să gândești și să înveți continuu, ești ușor de înlocuit. Și a fost o contribuție mare pe ce am trebuit noi să învățăm pe procese date și pe leadership. Nu în toate companiile egale, adică unele erau doar de a respecta un proces dat gândit de altcineva. Acum, asta se schimbă și trebuie să ne punem problema cum inovăm, cum facem diferit, cum creăm chestii și cum luăm decizii și nu sunt luate de undeva în care eu doar trebuie să le respect. Cum construiesc așa concret acest proces eficient de învățare? Adică cum ar trebui el? Ce elemente ar mai trebui să mai aibă? Păi, cred că primul lucru și pe care îl făceam și noi să băgăm bățul prin gard la ideea asta de compania trebuie să-mi dea să-mi facă, șeful trebuie să-mi dea să-mi facă. Deci mă uit acum pe LinkedIn și e zidul plângerii acolo, cu medii toxice, șefi toxici, companii toxice și cred că trebuie să ne asumăm responsabilitatea drumului, la fiecare nivel și cred că este o obișnuință, mai ales în mediul corporate, că cineva de mai sus sau de la HR mă va trimite pe mine la cursuri și le va alege pentru mine. Până vor face departamentele de HR și vor face corporațiile, te vor trimite la cursurile la care ai tu nevoie să fii, tu trebuie să-ți asumi călătoria de învățare, adică s-a mutat centrul de... Noi vorbim în teoria noastră de locus de control, dacă e intern sau extern. Știi? Adică dacă e extern, mă aștept ca ceilalți să-mi dea claritatea și structura și să aibă grijă de mine și noi, cultural, suntem destul de mult acolo, să-mi dea statul, să mi se facă, să mi se dea. La intern, adică eu îmi descriu, eu fac lucrurile, eu mă duc mai departe. Când asta se întâmplă, trebuie să-mi iau propria călătorie de învățare la mine, în mâinile mele și să mă duc să învăț. Informația nu mai e o problemă. Curatorierea ține de gândirea critică de la mine de pe domeniu. Adică e commodity acum informație. Este peste tot în AI și peste tot la cele mai mari universități am acces. Și atunci primul lucru pe care aș face în organizație este să adresez mindset-ul ăsta că ar trebui să aibă organizația grijă de mine, să aibă ei, să-mi dea ei ce să învăț, versus să fac eu asta la fiecare pas. Și facem genul ăsta de activări. După care, să nu mai fie la HR, să fie prin lideri, adică HR să fie un facilitator, un curator, dacă vrei, de calitate pe zona asta, dar fiecare lider are responsabilitatea învățării în echipe. Pentru că noi ne uităm în intervenții pe 3 piloni, leadership-ul, care are, de fapt, cea mai mare parte de valoare acolo. Sunt individual contributors, unde trebuie să facem niște activări, să arătăm the blind spots și ce nu știu. Și sunt niște proiecte sistemice. Trebuie să fie și comunicare internă, trebuie să fie și o zonă de awareness. Trebuie să trecem de la m-a trimis cineva la curs, se întâmplă niște lucruri, cum contribui la ele. Să poți să creezi niște streamuri în care să oamenii, nu știu, niște activări, niște hackatoane, niște lucruri de inovație, niște procese în care să contribuie toți oamenii la toate nivelurile. Dar nu crezi că toată rumoarea asta din jurul, ce menționește mai devreme, a inteligenței artificiale și a impactului asupra pieței muncii, nu-i va motiva pe oameni să migreze să-și pună întrebarea, băi, ok, se schimbă lucrurile, compania nu pare că nu vine către mine cu cursul de perfecționare, hai să încep să învăț eu lucruri noi. Știu că vedeam un studiu interesant din state, că foloseau procent de 40%. Nu mi-am descris, dar ideea rămâne că mulți angajați foloseau AI, dar nu de la companie. Au venit că de acasă, pentru că business-ul în care lucrau nu avea AI și de asta mi se pare interesant. Numai că nu avea AI. Am făcut un eveniment acum în august de AI. Am adus niște speaker de afară și spre surprinderea mea se folosește destul de puțin. Adică curba schimbării a început, dar cea mai mare masă este în negare. Da, dar nu știu dacă mi se potrivește mie, dar nu știu dacă este cu adevărat și cei care îl folosesc mai intens își dau seama că e huge. Al doilea este tot acest strategia de aveți voie să folosiți doar, nu știu, Copilot. Că asta avem noi în companie. Și structurile unde bucata asta de security se suflă în iaurt pe ea, adică ea trebuie să fie luată în vedere.
Dar dacă asta limitează nivelul de învățare și ceea ce putem să folosim ca tool-uri, asta e o frână puternică împotrivă. Și a zice că cei care se mișcă pentru că văd piața sunt 5%. Adică e ca la adopție, e o curbă, deocamdată suntem sceptici, am început să avem deja probleme, e deja gri în piața muncii, ne întrebăm dacă ne găsim și mă apuc, dar nu suntem încă acolo. Dacă tot suntem la partea asta de, până la urmă, future skills, dacă ar fi să alegi 3 componente cheie, fără de care un profesionist nu va putea crește în următorii 5, poate 10 ani, care ar fi acelea? O să încep de la unul amuzant și aproape simplu, că era prietenul ăsta indian pe care l-am adus și spunea că limbajul de programare al viitorului e engleza. Adică codurile se vor scrie cu AI și trebuie să știi engleză ca să le scrii. Dai un prompt în engleză și aia e. Și după care îți trebuie un critical thinking. Adică, dacă ne uităm, you will need to use AI și asta este o operare. Și să știi că rezistența cea mai mare este în zona de developeri. În foarte multe companii cu care vorbesc. Și developerii care combină, care sunt buni și care combină viteza cu care ar putea să pună lucruri la oaltă cu AI, vor fi de-a dreptul excelenți. Și se creează acum un gap pe zona de juniorat, că juniorii nu mai au de unde să învețe și AI livrează mai repede decât un junior și de asta în companii trebuie să creezi un mediu în care să poți să pui human in the loop, să ai și AI și om și să poți să ajungi la nivel de livrare bun. Dar zice că odată ce folosește AI-ul și începi să poți să înțelegi un pic cum faci prompting, cum combini diverse tool-uri, skill-urile viitorului sunt mai degrabă contrapoziționate. Pentru că asta este deja operare. E ca și cum ai zice că eu folosesc doar calculatorul de masă, dar nu folosesc Excel sau altceva. AI-ul este 10 times bigger și pe partea cealaltă we need to be more human. Adică folosesc AI, dar eu trebuie să am critical thinking. Trebuie să am empatie. Trebuie să am o bucată de diferențiere și să-mi dau seama unde AI-ul e doar un sounding board. Adică, pe măsură ce lucrurile se automatizează în partea asta și eu stau la curent cu ele, trebuie să devin mai puternic pe skill-urile soft umane. Vorbim asta și în cazul liderului care se raportează la relația cu angajații, adică și devin indispensabile lucrurile astea și în contextul actual în care se vorbește despre schimbări radicale la nivelul joburilor. Cum faci să mergi mâine la muncă ca un lider și să intri într-o sală în care unii poate au anxietate legată de faptul că, îmi pierd postul. Păi hai să zic că, uite, un lucru pe care pentru mine este absolut evident, dar poate pentru că mă uit un pic din afară la asta, e bucata de hybrid working și hybrid leadership. Odată cu pandemia am avut această bucată de flexibilitate. În Statele Unite s-au întors și au zis veniți înapoi la muncă cu forța. Dacă noi vrem să ne păstrăm avantajul ăsta de flexibilitate, ar trebui să știm să facem asta bine. Și cei mai mulți oameni nu știu să facă asta bine. De la lucrurile mici, de fac raport pe cameră, adică îmi deschid și o camera. Știu cum să stau pe cameră, nu e de la jumatea nasului în sus sau mă uit în ecran din stânga și clientul este aici și am impresia că vorbește cu urechea mea dreaptă. De la lucrurile astea, de etichет, le spunem noi, de etichetă de colaborare pe internet, până la a înțelege că call-urile vin cu o presiune pe eficiență, pe când trebuie să fac și conectare umană acolo, până la, am trecut de la nu concepeam că nu mă duc 5 zile la birou, la acum dacă stabilesc cu echipa că mă duc miercuri, de la 9 la 13, de marți până miercuri, li se întâmplă ceva la 3-4 din echipă și mă trezesc cu jumătate de echipă, adică e zero disciplină pe commitment, pe ce am de făcut. Și foarte mulți lideri în foarte multe organizații mari se zbat cu asta. Și tot ce putem să înțelegem din asta este, s-au obișnuit să descurcă ei cumva, dar realitatea este că ne-am îndepărtat unii de alții. E mult mai tranzacțională relația. Și cei mai buni lideri au reușit să o țină apropiată și să țină microcultura de echipă, să țină echipa aproape, să facă diferența când dacă primești cu 100 de euro în plus, nu te duci neapărat, pentru că știi că ăsta ți-e mediu, aici se întâmplă lucrurile. Tot astea
vor fi cele care vor face diferența când un agent îți va face crunching pe task-uri. Că știai tu să faci asta ca lider. Să bucățești proiectul. Aș mai vrea să bat puțin mai pe vulnerabilitatea asta a liderilor și mă ajut să înțeleg mai bine ce ar însemna să fie vulnerabil în așa fel încât să poată să construiască o organizație sănătoasă. Care ar fi niște aspecte așa concrete? Să înțeleg componenta asta de vulnerabilitate, adică la ce te referi? Să fie mai empatic, să... Nu știu. Păi, în primul rând, să înțelegi că nu știi. Adică știi niște lucruri și față de ele o parte sunt asumții, nu ghicești nici viitorul, ce faci tu se bazează pe niște lucruri și față de asta să poți să stai cu incertitudinea, cu faptul că nu deții controlul și să poți să admiți când faci greșeli, să poți să arăți emoții, să te conectezi emoțional cu oamenii tăi, să-ți dai seama că dacă adică că așteptarea aia care e old school management, că eu nu greșesc niciodată, eu separ viața de acasă cu viața de la muncă și aici îmi pun o mască și asta înseamnă să fiu profesionist. Nu există așa ceva, adică nu... Să poți să te arăți, sigur, nu te pui pe jos și plângi și lucrurile sunt, dar să poți să admiți că, uite, acum n-am dormit, m-a trezit toată noaptea copilul și mă focusez mai greu și să poți să ai o relație cu cine vorbești și să poți să reprogramezi asta sau să faci altceva, o ședință. Deci, e o bucată de conștientizare și de înțelegere proprie pe care să poți să o pui în relație cu cealaltă persoană. Când vine vorba de, ok, am înțeles partea să vulnerabilitate, dar când vine vorba de managerii cu care vorbești tu și cu care interacționezi, care se pare că e cea mai frecventă sau cea mai mare greșeală pe care o fac dintre toate pe care le-ai menționat acum, pe care am pune pe primul loc? Cea mai mare greșeală? Uite, o să zic una. E un fel în care se autosabotează foarte mulți lideri și asta este să se ducă fix în activitățile unde sunt mai slabi. Adică tu crești în leadership și ai de multe priorități și ele au o soi de competiție între ele, trebuie să te duci pe lucruri. Și tu, pentru că ai un impostor sindrom mare, adică, păi stai că pe asta nu le știu, te concentrezi să înveți și să faci micromanagement fix pe unde ești mai slab. Pe când ar trebui să te concentrezi pe unde ești mai bun și să le faci pe alea bine și să întrebi pe oameni ce să faci în celelalte. Adică să întrebi experți, să recrutezi expertiza aia, să o contractezi. Dacă ne reparăm tot timpul, am mai zis asta într-o serie de podcasturi și așa, putem să ajungem cel mult mediocri. Când capitalizăm pe punctele forte, putem să ajungem excelenți și să fie tolerate celelalte. O vulnerabilitate sau o zonă în care asta se folosește foarte eficient este să-ți dai seama unde ești bun și unde nu ești bun, la ce te pricepi și la ce, de fapt, ești în flow și ai și energie acolo, ai și chef să o faci și ești și bun. Și unde nu, și să poți să înlocuiești asta. Și să nu începi din impostor syndrome să te duci pe toate arile alea la care nu ești bun. Ca să te validezi. Asta e, am văzut-o over and over again. Am și făcut-o over again. Te-am întrebat care e cea mai mare greșeală a liderilor. Acum merg de partea cealaltă și aș vrea să închei cu a te întreba care e cel mai mare red flag pe care un manager care vrea să vadă, să devină lider, îl întâlnește la un coach care vine la el. Cum înțelegi coach-ul? Care ar fi cel mai mare red flag pe care ar trebui să te facă, băi, uite, poate acest coach nu este potrivit pentru mine? Pot să spun două. Da. Deci, unul este că le zic eu, în fine, hai să nu folosesc cuvinte, coachii puritani. Știi, ăștia care eu fac doar coaching, că doar așa trebuie să fac și au impresia că în coaching ei nu conduc deloc conversația, că există aceste persoane pure care nu combină instrumentele între ele, mentoring sau consultanță sau coaching și
ei nu ghidează deloc. Pe când la un nivel mai profund, tu ești în dinamica aia pentru că oricum vei ghida un pic. Ai niște convingeri, ai niște modele, ai niște valori de viață pe care funcționează. Și al doilea este când coaching vezi că au întrebări direcționate sau că deja te împing înspre o direcție, că ei cred foarte tare în asta. Și care nu e neapărat o provocare, că provocări poți da, dacă simți că nu ești ascultat și n-ai spațiu să creezi tu și ești împins într-o direcție, major red flag. Mulțumesc. Avem întrebări din sală pentru acest moment. Salut! Salut! Ai punctat foarte bine treaba cu junior și AI în ziua de azi, că practic nu poți mai... Foarte greu ca începător să începi undeva pentru că nu te ia nimeni, pentru că ai AI-ul care te înlocuiește. Și atunci, poate pe termen lung, practic, companiile nu pot să evolueze că nu o să mai aibă de din piață oameni care deja știu, că nu mai au ce să-i formeze. Cum... Ai zis o chestie, că să luăm oamenii și să facem noi treaba asta, na. Dar cum facem cu combinația oameni junior care folosesc AI-ul, dar AI-ul mai dă și buleri? Și practic, pentru că ei nu poate să valideze ce le-a dat AI-ul, iau AI-ul de bun, pentru că ăla cumva devine noul lui mentor. Păi trebuie să aibă seniori în preajmă. Adică e ca e când ai... Dar asta se întâmpla la nivel mai mic sau, în fine, mai granular și înainte. Știi, când îți veneau internii și nu aveai timp să răspunzi la toate întrebările alea tâmpite, că erai pe zona ta, dar erai și într-un soi de buddy sau mentor și trebuia să te treci. E vorba de energie dată să integrezi internul, așa și cu AI-ul. Acum, iei un junior cu un companion, cu un companion AI, care practic ce face este să-ți reflecteze foarte clar ce îl întrebi deja. Și îl întrebi garbage in, garbage out, adică îl întrebi prostii îți dă și când îl întrebi lucruri bune, s-ar putea să-ți dea prostii, dar tu nu poți să distingi ce e și atunci ai nevoie de cineva ca mentor, ca ghid sau ca lider care funcționează ca mentor să poată să te ghideze pe critical thinking. Adică e nevoie de energie de la ceilalți ca să poți să integrezi. Mi se pare, sunt foarte multe companii care au impresia că acum o să facă ok, o să folosim doar AI, o să dăm pe toți afară și o să facem niște lucruri. Cineva va trebui să-și coreleze toate lucrurile astea într-un fel cu sens. Și se poate, pe termen scurt poți să zici că sunt câțiva seniori hiperproductivi, dar pe termen lung, dacă nu ai integrat și alți oameni, ai de pierdut. Mai am o întrebare. Tot de juniori în echipele astea mixte sau echipele care lucrează full remote, care n-au cultura neapărat lucrului în echipă, pentru că da. E prima oară. Da. Și mai avem și problema, mai punctat-o știu, cu seniorul care are task-uri de făcut și nu prea are cum să stea cu el să-l integreze. Da. Ce artificii sau știu ce trucuri am putea să folosim ca să putem să îi luăm pe cei noi, să poată să integreze în echipă, cum ar veni, în grup. Să nu se mai ducă pentru 100 de euro la altă companie. Da. Păi, în primul rând, eu nu cred în full remote. Sau există și se poate full remote, dar trebuie să fie educată toată lumea în leading distributed team sau cum să poți să creezi relații în remote și să dai timp relațiilor. Mă uit foarte sistemic la companii și îmi dau seama că noi avem impresia că am câștigat timp, dar de fapt dacă l-am câștigat, nu l-am băgat unde trebuie. E foarte multă energie pierdută în munca asincronă. Cineva face ceva, eu fac niște asumții pe asta, fac în partea mea, m-am dus pe câmpii, până mă prind, au trecut 2 săptămâni și o iau de la capăt și tot efortul ăsta de care dacă întrebai la biroul de lângă și vă auzeați un pic sincron pe ce aveți de făcut ca aliniere, nu s-ar fi întâmplat. Și obiecția este că aduci oamenii la muncă și îi spun, păi sunt mai productiv acasă. Și vin și au coluri. Dacă ca lider nu poți să protejezi bucata asta de lucru în comun, de lucru împreună și să facilitezi asta, e complicat. Și atunci
Cred într-un hibrid în care poți să-i aduci la muncă, ca lider, o zi, două, sau dacă nu, să știi să moderezi bine ședințe online în care lumea să fie atentă. Pentru că, iarăși, vorbim împreună și ne înțelegem separat. Cei mai mulți fac multitasking în ședințe. Deci nimeni n-a înțeles nimic din majoritatea ședințelor și acum ai impresia că mai e și AI care îți face scripting. Deci, sincronizarea asta și când 1 plus 1 fac mai mult decât 2 în productivitate, trebuie pusă în corelație cu eu sunt productiv separat. Da, tu individual s-ar putea să fii mai productiv acasă, dar într-o cultură de echipă sau într-o cultură de companie, 1 plus 1 trebuie să dea mai mult decât 2. Și dacă tu faci în partea ta, eu fac în partea mea, aici s-ar putea să dea pe minus la finalul zilei. Și atunci trebuie să știu cum fac când aduc oamenii la oaltă și cum fac să le las și flexibilitate, astfel încât să pot să îi ajut. Deci eu cred că ar trebui să mergem și pe la birouri, sau dacă nu, ar trebui să știm cum să moderăm online-ul, astfel încât să putem să lucrăm împreună și să putem să integrăm pe toată lumea într-o muncă sincronă, eficientă, astfel încât asincronul, fiecare în partea lui ce face, să poată să fie protejat. Și cei care seniori sau liderii de serviciu ar trebui să poată să pună bine pe agenda toată bucata asta în care trebuie să învețe pe alții. Adică aia mi se pare că nu poate să fie înlocuită de AI. Pentru că dacă juniorii pun întrebări tâmpite, primesc răspunsuri tâmpite și nimeni nu-i ghidează să curatorieze. Deci asta e ceva, adică a crește oamenii, e ceva ce e greu de înlocuit. Mersi. Bun. Vă mulțumesc și eu, dacă nu mai sunt întrebări, îți mulțumesc foarte mult pentru discuție.